Dragilor, vă spunem bun venit. Noi suntem Biserica Vox. Astăzi o să facem slujba împreună cu familia Gerasim și cu prietenii lor. O să ne închinăm în prezența lui Dumnezeu. Cel mai important e că Dumnezeu îi prezent aici. Amin? Spune Biblia că noi suntem trupul lui Hristos și El este capul. Vreau să știți că fiecare dintre voi sunteți un mădular important. Aș vrea să ne deschidem inima pentru ce are Dumnezeu să ne vorbească în seara aceasta. O să cântăm, o să lăudăm pe Dumnezeu, o să vorbim din Sfânta Scriptură și o să lăsăm un mesaj care să ne vorbească despre botez. Aici sunt mulți ortodoxi, hai să vedem, toți ortodoxi și mâna sus. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Catolici, dacă avem catolici, mâna sus. Domnul să vă binecuvânteze. Dacă avem penticostali, mâna sus. Domnul să vă binecuvânteze. Dacă avem baptiști, mâna sus. Domnul să vă binecuvânteze. Carismatici, dacă avem carismatici, uite, Domnul să vă binecuvânteze. Nu, noi suntem o biserică penticostală independentă, să știți că și noi suntem tot penticostali, dar independenți. Așa ne place nouă să fim. Dacă mai sunt și alte culte, mâna sus, ce am uitat? Martori al lui Jehova, dacă... Domnul să-i binecuvânteze și pe ei. Bun, vreau să vă citesc Psalmul 45. Auziți ce zice acest psalm? Zice, un psalm al fiilor lui Core, o cântare de dragoste. Când ai cântat ultima dată de dragoste de Dumnezeu? Zice așa, cuvinte pline de farmec îmi clocotesc în inimă și zic, lucrarea mea de laudă este pentru împăratul. Ziceți amin. Ca pana unui scriitor iscusit să-mi fie limba. Tu ești cel mai frumos dintre oameni, harul este turnat pe buzele tale, de aceea te-a binecuvântat Dumnezeu pe vecie. Și acum, războinic viteaz, încinge-ți sabia, podoaba și slava, da, slava ta. Fii biruitor, suie-te în carul tău de luptă, apără adevărul, blândeța și neprihănirea și dreptatea ta să strălucească prin isprăvi minunate. Amin. Haideți să ne concentrăm pe acest împărat. Vreau să vă ridic în picioare pe toți. De ce? Pentru că nu suntem la un spectacol, ci fiecare dintre dumneavoastră trebuie să aducă o jertfă în seara aceasta. Adică de pe buzele acestea va trebui să cântați versurile pe care le vedeți acolo împreună cu familia Gerasim și cu prietenii. Amin? Haideți să cântăm din toată inima. Întoarnă puterea ta, căci tu ești sfânt, sfânt, sfânt. Să te văd înălțat, în plin de mărire și slavă. Întoarnă puterea ta, căci tu ești sfânt, sfânt. Haideți să cântăm, să te văd înălțat, plin de mărire și slavă. Întoarnă puterea ta, căci tu ești sfânt, sfânt, sfânt. Vreau să
vocea și cântă-i. Plin de mărire și slavă, toarnă puterea ta, căci tu ești sfânt, sfânt, sfânt. Să te văd înălțat, plin de mărire și slavă, toarnă puterea ta, căci tu ești sfânt, sfânt, sfânt. Vreau să te văd. Astăzi de dimineață am fost la un botez și practic când e botez e fericire. Apropo, e mare fericire azi la Vox. Mă bucur pentru toți care ați decis chestia asta. Dar azi dimineața a fost la altă biserică și a fost tot fericire. Și nu știu cum s-a întâmplat, că fix după botez s-a întâmplat o chestie, nu contează ce, care ne-a tulburat foarte tare pe mine și Iza, și pe băiatul de la chitară și pe băiatul de la cajon. Ne-a tulburat foarte tare o chestie și am zis, mă, noi în 2 ore trebuie să cântăm la Vox. Ar trebui să ducem oamenii care vin în închinare și ne-am rugat aici și au avut basistul nostru Flavius un gând fain, hai să ne rugăm. Și credeți-mă, eu zic că Dumnezeu ne-a eliberat și sunt niște versuri foarte faine. Ție îți dau inima și sufletul meu. Nu știu cui îți dai tu inima și sufletul, dar crede-mă, dacă îl dai lui Dumnezeu, o să fii mult mai câștigat, mult mai fericit și chiar în tulburarea în care suntem noi chiar vrem să-i dăm lui lauda. Credem că prin laudă ne putem fi ridicați. Credeți și haideți, Vox, să lăudăm pe Domnul Iisus, că merită.
stau inima și sufletul meu. Pentru tine vreau să trăiesc, Domnul meu te iubesc, zi de zi vreau să împlinesc doar sfântă voia ta. Ți-ți dau inima și sufletul meu. Pentru tine vreau să trăiesc, Domnul meu te iubesc, zi de zi vreau să împlinesc doar sfântă Și cântăm cu vocile, ți-ți dau inima. voia ta. Ți-ți dau inima. Vreau să trăiesc. Dar sfântă voia ta. David, poți să pornești asta? Vă binecuvântez în numele Lui Hristos. Stați că îmi cad foile pe aici pe jos, predici trecute. Spunea Alex o chestie foarte interesantă, un lucru foarte interesant și vă întreba pe fiecare din ce cult faceți parte. Și drăguț. Dar vreau să vă spun ceva, o realitate pe care ne-o spune Biblia. În momentul când intri pe ușa aia, nu mai ești nici ortodox, nici baptist, nici pentecostal, nici carismatic, ci ești biserica lui Hristos. Pentru că există o singură biserică. Unii zic, aia e pentecostală, alții zic, aia e ortodoxă. Nu, o singură biserică. Vă amintiți de ziua Cincizecimii? Spune că erau 120 de oameni acolo și se rugau, nu făceau altceva nimic. De aceea vreau să ne rugăm în seara asta. Hristos se uită la inima ta și nu se uită eticheta pe care ți-ai pus-o sau cum te-ai auto-intitulat, Sfântul nu știu care. Toată noaptea m-am frământat, nu știu de ce. Și mi-a venit o poveste din Biblie în minte, un tată și un fiu. Vă amintiți de pilda fiului risipitor? Când un fiu s-a hotărât să plece de acasă, te hotărăști, e dreptul tău. Până la urmă faci ce vrei cu viața ta, cât vrei, te duci unde vrei, când vrei. Și aproape că nici nu trebuie să dai socoteală în fața lui Dumnezeu. Trântești ușa în nas și pleci. Și fiul ăsta s-a hotărât să plece de la tatăl său. Și o să mă duc, tată. Mă duc, dăm banii, dăm parte de moștenire. Și m-am gândit la un lucru azi noapte, că am pus un accent foarte mare pe tatăl. Și știați că tatăl a fost neschimbat din momentul de când a plecat și a avut aceeași atitudine față de fiul lui până s-a întors. Că a stat 1 an, că a stat 2 ani, că a stat 3 ani în lume departe de Dumnezeu, pentru că de-aia vreau să vă zic, înaintea lui Dumnezeu nu contează cultul din care faci parte, ci contează dacă ai o relație cu tata. Și a venit fiul acasă din lumea de păcate, departe, s-a dus, mi-am dat seama, Biblia zice că a stat la porci, valora un porc mai mult decât el. Până acolo te duce păcatul. Și aici nu contează. Pe fiecare dintre noi ne-a dus păcatul departe de Dumnezeu. Dar ar trebui să vină un moment în viață în care să ne întoarcem la Dumnezeu, la Tatăl nostru. Și știți cum ne-a așteptat El? Tot în fața porții a stat acolo și a zis, fiule, știu că te vei întoarce. Știu că vei veni, eu sunt același tată, nu m-am schimbat deloc. De aceea te aștept cu brațele deschise. Nu l-a condamnat nici o secundă să-i zică, bă, mi-ai mâncat tot averea, nici o secundă. Ne-a spus și l-a îmbrățișat și l-a sărutat. Pentru că astăzi ceea ce face Dumnezeu cu fiecare dintre voi este să te îmbrățișeze și să te sărute. Nu mă condamn, tată, că am fost plecat departe de tine. Nu, spune, eu sunt același, neschimbat. Și există un moment în viață în care trebuie să te întorci la Dumnezeu. Cu asta m-am frământat toată noaptea. Și Dumnezeu mi-a spus să vă spun lucrul acesta. Există un moment în care trebuie să dai față în față cu Tatăl tău, cu Creatorul tău. Azi poate să fie momentul ăla. De aia vreau să ne rugăm și să-ți imaginezi pe Dumnezeu
că ți-a dat dreptul să pleci. Și a spus, du-te, fiule, du-te viața ta, dar într-o zi vei fi responsabil. Și gândiți-vă, vreau să vă spun un alt adevăr. Pentru că omul pleacă departe de Dumnezeu, păcatele le vei plăti cât ești în lume, nu când te vei întoarce la Dumnezeu. De-aia vreau să vă spun astăzi, voi ați plătit până aici. Și Hristos a spus, gata, sunteți iertați, schimbați și de acum viața voastră începe o viață nouă. Pentru că un tată bun va aștepta cu brațele deschise. Vreau să ne rugăm în după masa asta. De-aia am spus la început că nu prea contează cultele. De fapt, nu contează. Și aici este Biserica lui Hristos în care locuiește un tată și acel tată este Iisus Hristos. Nu știu dacă te-ai rugat vreodată, dar spune-i sincer lui Iisus, Tată, mă întorc la tine astăzi. Știu că tu mi-ești singura scăpare, singura speranță. Nu mai găsesc soluții la oameni, nu mai găsesc soluții nicăieri, ci la tine, Duhul Sfânt. Haideți să ne rugăm împreună. Roagă-te așa cum știi. Iisus Hristos spunea că nu vă mai numesc robi, ci prieteni. Hristos să te numească prieten este cel mai mare har. Așa că vorbește cu El ca și cu un prieten. Îți mulțumesc odată că m-ai primit acasă. M-ai primit să fiu fiul tău și nu m-ai condamnat nicio clipă. Nu m-ai judecat nicio clipă, Tată, ci atunci când m-am întors eu acasă a fost bucurie. Iar cuvântul tău spune că este bucurie în cer când cineva se întoarce la tine. De aceea mă rog pentru biserică după masa asta să-i binecuvântez, Tată. Mă rog, Duhul Sfânt, să-i atingi acolo unde sunt pe fiecare și să înțeleagă că tu ești real și că vrei să fii Tatăl lor. Mă rog, Hristos, să-i binecuvântez, să le umpli, Tată, viața cu pace, să le umpli viața cu bucurie, să le umpli viața, Tată, cu putere și călăuzire, Tată, să nu mai trăiască nimeni în întuneric, ci să trăiască, Tată, dependent de Tine. Îți mulțumesc că ne-ai primit, Tată. Îți mulțumesc în numele Lui Iisus Hristos. Vreau să-i cântăm în continuare lui Dumnezeu. Vreau să te gândești pe toată slujba asta, pe tot parcursul ei. Cel mai bun Tată e Dumnezeu. Amin? Aveți un Tată mai bun ca Dumnezeu? Cei care nu l-ați avut ca Tată, îndrăzniți să-l aveți și vă garantez că o să se schimbe toate lucrurile în viața voastră. O să progresați spiritual, material, se poate, 100%. Pe toate punctele și pe toate planurile o să prosperați. De aceea, chemați-L pe Dumnezeu să fie Tatăl vostru. Dar vreau în continuare să ne deschidem inima, să lași pe Duhul lui Dumnezeu să-ți pătrundă în suflet. Să-ți vorbească în minte, să înțelegi ce lucruri trebuie să schimbi, ce lucruri trebuie să faci. Și atunci o să vezi cum te inundă de bucurie. Amin? Haideți să cântăm din toată inima. Amin. Tu ești stânca în care mă ascund, scutul meu, tăria care mă scapă. Eu strig, lăudat să fie Domnul meu, și sunt izbăvit de vrăjmașii mei, și azi mă închin la tine în sufletul. Tu cunoști inima mea, Doamne, ție-ți aparțin și azi mă închin
Vreau să
să-L aplaudăm pe Domnul nostru Iisus Hristos? Hai să zicem împreună: Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-ți-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău, căci a Ta este împărăția și puterea și slava în veci. Amin. Ne întoarcem stânga-dreapta, binecuvântează pe cel de lângă tine și spune că Iisus Hristos îl iubește. Nu vă așezați că facem și colecta, da? Pentru chirie, pentru alte acte de caritate pe care le mai avem de făcut. Mulțumim echipei de închinare, foarte, foarte frumos. Dani, dă-mi, te rog. Foarte frumos, prezența Domnului foarte puternică în seara aceasta. Câteva anunțuri pentru cei care sunteți pentru prima dată. Foarte interesant că zice Daniel mai înainte: bă, dacă vrea să se mai boteze cineva și noi nu avem haine. În 20 de secunde apare Florin lângă mine, zice: a venit un domn de pe TikTok care vrea să se boteze, că ai vorbit cu el pe TikTok. E bun, i-am pregătit haine. Da, ai haine? Uite aici. Deci și omul ăla care vrea să se boteze, da, mă vorbim la final de fapt, îmi face Florin semn cu mâna, că vorbim la final. Ocupați locurile. Mă rog ca orice somnolență în numele lui Iisus Hristos să plece chiar acum. E timpul să ne deschidem inima pentru cuvântul lui Dumnezeu. Văd pe unii, 2-3 care mai cască. Doamne, alungă somnolența de la noi, că mai avem un cuvânt și apoi mai vrem să cântăm și apoi vrem să ascultăm și cuvântul Tău. Câteva anunțuri am zis aici, le-am trecut la Emma. Da, vineri 29 septembrie, ora 19, începem cursul de întâlniri Alfa pentru familii. Dacă sunteți căsătoriți, soț, soție, avem un curs de vreo 7 sau 10 întâlniri pentru tine și familia ta. Acolo, la cursul ăla, te vei dezvolta în ce privește relația cu soțul și cu soția. Vei învăța o grămadă de lucruri, cum să vorbești, când să vorbești și când să asculți. De multe ori vorbim când trebuie să ascultăm și ascultăm când ar trebui să vorbim. Acolo vei învăța tot ceea ce înseamnă o relație în Hristos, da? Deci dacă vrei să te înscrii gratuit cursul, dar te ajută. Eu am trecut prin cursul ăsta cu familia mea, cu soția mea și de atunci ascult mai mult. E adevărat, Ale? Ea zice că nu, dar mie așa mi s-a părut. Bun, colecta am făcut-o, apoi începem o serie de predici, un ciclu de predici despre discipline spirituale. Pentru generația aceasta cea mai tânără aveți nevoie să învățați ce înseamnă să fii un creștin disciplinat. Vom trece prin vreo 12, mi se pare, voi predica eu, David și Daniel. Copiii pentru școala duminicală încep în octombrie, este important. Lăsați copiii să vină la mine, zicea Iisus Hristos, să vă spunem și noi, lăsați copilașii să vină la școala duminicală. Cam atât, intrăm direct în subiect. Aici pe ecranul ăsta o să apară o grămadă de versete. În seara aceasta o să vă predic foarte mult din Sfânta Scriptură. Andrei, ce am zis mai înainte? O să apară foarte multe versete, vreau să fiți foarte atenți. Titlul predicii în seara aceasta: Icoana făcătoare de minuni. Repet, am șocat, ha? Icoana făcătoare de minuni. Dar haideți să intrăm în textul din Sfânta Scriptură. Nu o să predic din păreri 2:2, din opinii 5:4, o să predic doar din Sfânta Scriptură, care este singura autoritate absolută. Și vreau să vă citesc din 1 Petru, capitolul 3, de la versetul 18 până la 22. Aveți aici versurile afisate. Vă rog, deschideți-vă inima și mintea și lăsați cuvântul lui Dumnezeu să vă transforme pe fiecare dintre voi. Pentru că singura carte din universul acesta care te poate schimba este Biblia. Citesc, zice așa. 1 Petru 3:18. Hristos, de asemenea, spune apostolul Petru, a suferit odată pentru păcate, El, cel neprihănit, pentru cei nelegiuiți, ca să ne aducă la Dumnezeu. El a fost omorât în trup, dar a fost înviat în duh.
în care s-a dus să propovăduiască duhurilor din închisoare, care fuseseră răzvrătite odinioară când îndelunga răbdarea lui Dumnezeu era în așteptare, de aici, atenție, în zilele lui Noe, când se făcea corabia, vă aduceți aminte de potop, în care au fost scăpate prin apă un mic număr de suflete, și anume 8. Icoana aceasta închipuitoare vă mântuiește acum pe voi, și anume botezul, care nu este o curățare de întinăciunile trupești, ci este mărturia unui cuget curat înaintea lui Dumnezeu, prin învierea lui Iisus Hristos, care șade la dreapta lui Dumnezeu, după ce s-a înălțat la cer și și-a supus îngerii, stăpânirile și puterile. Amin. Titlul îmi place pe care l-am pus, Icoana făcătoare de minuni. După cum vedeți, am pus icoana, este articulat în limba română, în gramatică, înseamnă că există o singură icoană. Altfel era o icoană, putea fi oricare alta. Dar vreau să vorbesc întâi despre ce este o icoană. Vreau să știți că nu vreau să lezez pe nimeni. Suntem aici ortodoxi, catolici, penticostali, baptiști. Eu nu cred că icoanele sunt greșite, mă auziți? Eu cred că închinarea la icoane este greșită. Dar ca să vedem ce este o icoană, nu așa, le vedem peste tot. Le vezi în catedrală, le vezi la oglinzile retrovizoare în autobuze. De unul are o icoană acolo. Pentru cei mai în vârstă, vă aduceți aminte de antrenorul, selecționerul naționalei, Iordănescu, scotea atâtea icoane avea la el, le scotea și pe toate le pupa pe rând. Le avea în buzunar. Câte unul are icoane în portmoneu. Îs peste tot icoanele, sincer. O icoană este o reprezentare plastică, o imagine în diferite ipostaze ale lui Dumnezeu sau ale Sfinților, nu? Cele mai vândute icoane la ora actuală în România, ghiciți cu ce sfântâi? Arsenie Bocă. Bun. Icoanele fac parte din arta creștină denumită iconografie. Iconografie vine din limba greacă, este un cuvânt compus. Icona, grafia, care înseamnă așa, imagine și scriere. Și prin urmare, cuvântul iconografie înseamnă așa, o scriere sau desenarea unor imagini. Vreau să știți de la început că primele icoane erau de fapt niște imagini sau niște reprezentări găsite, atenție, în catacombele unde se ascundeau primii noștri creștini. Să mă înțelegeți, creștinii, primii ucenici ai Domnului Iisus Hristos se întâlneau ascuns în niște peșteri, acolo s-au găsit niște desene, precum cruci, pește, pocăitului pește. Știți că sunt mulți pocăiți care spun peștele ăla acolo deasupra la număr. De ce? Ăla e un simbol care reprezintă în limba greacă Iisus Christos Theos Huios Soter, care înseamnă Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, Mântuitorul, și este un acronim. Nu se știe când a apărut prima icoană. Nu se știe când a apărut. Ce este cert este că odată cu apariția lui Constantin cel Mare, marele împărat roman, ați auzit de el, o dat voie la creștini și odată cu apariția creștinilor într-un mod organic s-a dezvoltat arta aceasta denumită iconografie. Acum, mie mi-a plăcut de ce au apărut icoanele la început și vreau să vă spun de ce au apărut. Unii creștini ortodoxi, pentru că în Biserica Ortodoxă este mai profund răspândită iconografia decât în Biserica Catolică, unii ortodoxi spun că icoanele se scriu, nu se pictează. De ce? Pentru că ei compară Sfintele Scripturi, după cum Sfintele Scripturi nu sunt simple cărți, la fel nici icoanele nu sunt simple imagini, ci sunt mărturii ale adevărului cuprins în Scriptură, da? Ăsta e un argument. Un al doilea argument este că icoanele au avut de-a lungul timpului și un scop pedagogic. Majoritatea țăranilor nu știau să citească, corect? Era mult mai ușor dacă îl pictai pe Iisus Hristos într-o anumită ipostază, la înălțarea, la schimbarea la față, înălțarea, crucificarea. Scopul icoanelor a fost pedagogia, să propovăduiască pe Dumnezeu în imagini. Știți care este primul iconograf? Primul care a pictat cică, spune tradiția, nu se află în Sfânta Scriptură, dar tradiția spune că Sfântul Apostol Luca este primul iconograf care a pictat prima icoană a Maicii Domnului, fiind modelul tuturor celorlalte icoane și el este ocrotitorul tuturor celor ce pictează icoane. E în tradiție, nu se află în Biblie, eu nu cred. Dar e faină povestea. Acum vreau să vă spun ceva. Știți care sunt cele mai cunoscute icoane? Vă spun primele 4.
Primele 4 cele mai cunoscute icoane din întreaga lume. Vreau să găsiți voi niște asemănări și să vedeți ce au toate cele 4 în comun, ca mai apoi să deducem ceva de aici și o să vă întreb eu. Fiți atenți! Cea mai cunoscută icoană este icoana Maicii Domnului, făcătoare de minuni, din Kazanskaya, Rusia, descoperită în 1579, fiind ocrotitoare a Rusiei și care este asociată cu diferite evenimente din istoria Rusiei. Da? Prima, icoana făcătoare de minuni. A doua, icoana Maicii Domnului, făcătoare de minuni din Portarita, din mănăstirea Iviron de pe muntele Athos. A treia, icoana Maicii Domnului, făcătoare de minuni din Panagia, din Tinos, din Grecia. Și 4, icoana Maicii Domnului, făcătoare de minuni din Polonia. Vă întreb, ce au în comun toate cele 4 icoane? Ziceți tare. Fecioara Maria. Dar eu vă întreb pe voi, de ce nu l-a pus pe Mântuitorul nostru, Domnul nostru Iisus Hristos, ca mare mântuitor și ca icoană făcătoare de minuni? Pentru că este, zice acolo la un moment dat evanghelistul Ioan, că dacă s-ar fi scris toate minunile pe care le-a făcut Iisus Hristos, n-ar fi încăput în toate cărțile din lumea aceasta. Despre Sfânta Fecioară Maria, pe care o respectăm și o cinstim și noi evanghelicii, nu se scrie să fi făcut vreo minune în viață. Vă întreb, de ce icoanele ei ar fi făcătoare de minuni? Nu cumva, am eu o teorie, atenție, nu cumva, atunci când nu se mai întâmplă minuni vizibile, nu cumva inventăm? Vă întreb. Dar nu despre asta vreau să vorbesc în seara aceasta, ci vreau să vă vorbesc despre singura icoană făcătoare de minuni, care, atenție, nu se pictează pe sticlă, care nu costă să o săruți, care este gratis și se pictează pe propriul tău trup. Se numește botez. Botez. Despre asta vreau să vă vorbesc. Și primul lucru despre care vreau să vorbesc este că botezul este o icoană. Zice aici apostolul Petru, icoana aceasta închipuitoare vă mântuiește acum pe voi. Botezul. Ea este o icoană. Traducerea pe care o folosesc eu aici, dragilor, este traducerea Dumitru Cornilescu, sau cum spun unii frați, Dumitru Corniliescu, că le-a plăcut foarte mult de fratele Corniliescu, Iliescu, ce zic, Iliescu. Fostul președinte Iliescu, de aia și se zice Cornilescu, dar el e Cornilescu. El este singurul care a tradus icoană. Dacă vă veți uita în toate traducerile din limba română, inclusiv în King James, în limba engleză, nimeni nu folosește să spună că botezul este o icoană decât Cornilescu. Și îmi place cum spune Cornilescu, pentru că cuvântul pe care îl folosește Sfântul Apostol Petru pentru icoană este antitipon. Vreau să explic ce înseamnă asta. Adică când zice așa Petru, faptul că, ăsta îl vedeți aici? Ăsta e sicriu. Nu zice nimeni amin. Amin, e sicriu, fraților. E sicriu, când vei fi băgat, dar vă explic după aia, el e sicriu. Și apostolul Petru spune că acest botez este o icoană, pentru că cuvântul pe care îl folosește, el spune așa, este un lucru copiat după un model. Este un lucru care corespunde unui tipar. Vă aduceți aminte când Dumnezeu îi spune lui Moise să construiești cortul întâlnirii, templu, după un model pe care ți l-am arătat pe munte, da? Și atunci construcția lui Moise este o copie a unui model. Și Sfântul Apostol Petru vrea să spună că botezul acesta este o copie a ce? A lui Arca lui Noe. Zice mai sus, mai citesc o dată. În zilele lui Noe, când se făcea corabia în care au fost scăpate prin apă un mic număr de oameni, adică 8. Și el vrea să spună așa, că avem două lucruri care corespund. Avem Arca lui Noe, în care au fost salvați oamenii la începutul omenirii, și avem botezul, care ele corespund. Unul este un model și celălalt este o copie a modelului. Acum eu vă întreb, cum anume botezul este o icoană? Nu este o icoană la care trebuie să te închini. Am spus că în textul ăsta potopul este un model și apa este o icoană. Un teolog pe nume Albert Banes, în 1700 și ceva, spune așa, că semnificația aici se referă la asemănarea cu apa prin care Noe a fost salvat. Când a venit potopul acela, au fost salvate doar 8 persoane și apa aceea este un model după care noi am copiat botezul
Și ea nu constă în cantitatea apei, că de exemplu avem aici pe sora Maria. Are cancer, eu am aflat că are cancer. O să vă spună mai multe când o să o ducem acolo. De exemplu, pe sora Maria nu o să o pot băga în apă, pentru că are cancer și problemele pe care le are de sănătate nu o să ne permită să o băgăm, să o scufundăm ca în potop. Pentru că nu despre asta zice Petru, nu despre asemănarea în cantitatea apei. Va trebui să o stropim, da? Și asemănarea botezului cu potopul constă în salvare. Amin? Botezul înseamnă că voi sunteți salvați. Amin? Abia aștept să văd cum veți mărturisi acolo, să spuneți, da, și eu sunt salvați. Și vreau să vedem prin ce compară Sfântul Apostol Petru potopul lui Noe cu botezul nostru. Și vreau să ne amintim. Cum a fost salvat Noe? Ziceți? Prin har. Geneza, începem cu versetele, vă bombardez un pic cu versete. Geneza 6:8. Auziți ce zice? Geneza 6:8. Că Noe a căpătat milă înaintea Domnului, da? A fost salvat prin har. Noe a fost salvat prin credință, nu prin fapte. Auziți? Evrei 11:7. Prin credință Noe, când a fost înștiințat de Dumnezeu despre lucrurile care încă nu se vedeau și plin de o teamă sfântă a făcut o arcă ca să scape viața. Cum a fost salvat Noe? Prin har, prin credință și prin apă. 1 Petru 3:20 zice așa: în zilele lui Noe, când se făcea corabia în care au fost scăpate prin apă. Prin ce? Prin apă. Ăștia ne-au speriat ăștia azi vară, că-i secetă, că n-avem apă, să facem duș câte 2, câte 3. Tot timpul o să fie apă, pentru că e necesară pentru botez, amin? Să nu vă speriați niciodată de secetă, că noi trebuie să ne botezăm. Dacă nu este apă la plămân și la picioare, la genunchi. Ce vreau să vă zic este că harul, atenție, harul este partea lui Dumnezeu în salvare, credința a fost partea lui Noe, iar apa a fost doar elementul prin care au fost salvați. Mă auziți? La fel și noi. Cum ne mântuie? Vă întreb pe voi, ortodoxii mei, mă auziți? Catolicii mei, penticostalii, cum suntem noi salvați? Ca Noe, prin har. Efeseni 2:5, zice așa: măcar că eram morți în greșelile noastre, El ne-a adus la viață împreună cu Hristos, prin har sunteți mântuiți. Ne-a mântuit prin credință, nu cumva să creadă cineva că faptele Lui îl mântuiesc, nu, ci prin credință. Efeseni 2:8 spune așa: căci prin har ați fost mântuiți prin credință. Și prin ce? Prin apă, fraților. 1 Petru 3:21 zice așa: icoana aceasta închipuitoare vă mântuiește acum pe voi, și anume botezul. Harul lui Dumnezeu este partea pe care o face Dumnezeu pentru tine, pentru a fi mântuit. Harul. Dar credința e partea ta. Iar apa este metoda prin care Dumnezeu alege să te mântuiască pe tine. Deoarece botezul în apă este într-un fel legat de mântuirea noastră, da? Vă întreb pe voi, cum anume poate botezul să te mântuie? Bă, Alex, cum anume? Noi nu suntem salvați prin sângele lui Iisus Hristos? Vă rog să răspundeți. Dar eu am zis mai înainte că Petru zice că noi suntem salvați prin botez. Dar cum? Nu cumva suntem prin sângele lui Iisus Hristos? Ba da. Răspunsul primim. Zice Petru, continuă. Auziți ce zice Petru? 1 Petru 3:21, zice așa: mă adresez vouă, vreau să fiți voi foarte atenți. Să nu cumva să credeți că intrând în apa asta, o să veniți de acolo oameni poate și vreți să intrați și voi aici. Atenție, apa, zice Apostolul Petru, botezul nu este o curățare de întinăciunile trupești, ci este mărturia unui cuget curat înaintea lui Dumnezeu prin învierea lui Iisus Hristos, care șade la dreapta lui Dumnezeu după ce s-a înălțat la cer și și-a supus îngerii stăpânirile și puterile. Deci v-am spus că botezul este o icoană, da? Botezul, 2. Botezul mântuiește prin învierea lui Iisus Hristos. Iisus a murit pentru noi și a înviat. Botezul nu te mântuiește, ci sângele lui Iisus Hristos te mântuiește, care se află în apa aia. Mă auziți? De fapt,
salvarea prin botez nu se află în apă în sine, ci se află în sângele lui Iisus Hristos. Despre asta vreau să vorbesc. Petru spune foarte clar că nu este o curățare de lucrurile trupești, că ea poate fi posibilă doar prin sângele lui Iisus Hristos. Asta ar trebui să ne bucure, că dacă mă uit la mine sunt nenorocit. Și îmi dau seama că doar sângele lui Iisus Hristos mă poate salva. Roman 5:9 zice așa, că suntem considerați neprihăniți prin sângele lui Iisus. Deci, cu atât mai mult acum când suntem socotiți neprihăniți prin sângele Lui, vom fi mântuiți prin El de mânia lui Dumnezeu. Avem răscumpărare, adică când ne-am născut în lumea aceasta, trupul acesta, sufletul meu, era dat morții și trebuia să ajungă în iad, spune Biblia, dar prin învierea lui Iisus Hristos, prin sângele lui Iisus Hristos, eu am fost cumpărat. Și tu ai fost cumpărat. Amin? Asta înseamnă răscumpărat, de la cumpărat. Că eu eram dat morții și Hristos a plătit cu sângele Lui pentru mine. Zice în Efeseni 1:7, Apostolul Pavel, zice, în El avem răscumpărarea prin sângele Lui, iertarea păcatelor după bogățiile harului Său. La fel spune și Petru, 1 Petru, zice, că știți, căci nu cu bijuterii ați fost cumpărați, nu cu argint sau cu aur ați fost cumpărați. Avea Dumnezeu bani să plătească sincer, avea bogăție, dar cu ce a plătit El? Zice, cu ce? Cu sângele scump al lui Hristos, mielul fără cusur și fără prihană. Deci salvarea prin botezul acesta pe care îl vom vedea imediat este posibilă datorită învierii lui Iisus Hristos. Dacă Iisus Hristos nu învia, spune Apostolul, noi eram încă morți în păcatele noastre. Dacă Hristos doar murea pe cruce, ați văzut crucile astea în toată țara, crucile alea urașe, dacă Hristos doar murea și nu mai învia, rămânea doar o simplă cruce din aia, cum le vedeți în toată țara. Dar Pavel spune așa, în 1 Corinteni 15:17, v-am spus că mai puteți? Dar vă dau cu versete, acum vă bombardez. Pentru că spune Biblia că cuvântul lui Dumnezeu e ca o sabie. Auziți? 1 Corinteni 15:17. Și dacă nu a înviat Hristos, credința voastră este zadarnică, voi sunteți încă în păcate. Am fi fost numai creștini. Dacă n-ar fi fost înviat Hristos, am fi fost numai ca și religia islamică, ca și religia budistă, ca și toate celelalte religii. Dar religia noastră este mai presus și prevalează orice altă religie, pentru că Mântuitorul nostru, spune Biblia, într-o zi, după 3 zile, a înviat și șade la dreapta Tatălui, ca eu cu tine să putem fi în seara aceasta aici. Amin? În numele lui Iisus Hristos, Tată, te rog, vorbește-ne în seara aceasta. Dar pentru că Iisus Hristos a înviat din morți, dragilor, toți cei care vă botezați pentru Hristos, puteți să vă nașteți la o viață nouă. Nici o altă mai vin la psihoterapie oamenii. Mulți îmi zic doctore, mă sună că domnul doctor, nu sunt numai psiholog. Asta, nu mă faceți doctor, sunt numai psiholog. Nu mă puteți ajuta, că aș vrea să mă schimb. Nu pot să te schimb. Dacă vrei să te schimbe ceva, să te transforme ceva cu adevărat, este posibilă doar prin învierea lui Iisus Hristos. Amin? Roman 6:4 zice, noi deci, prin botezul în moartea Lui, am fost îngropați împreună cu El, deci atenție, sicriul, vedeți sicriul? Când următorii oameni se vor băga aici, de fapt ei vor muri într-un mod simbolic, dar și supranatural, vor muri cu Hristos aici și tot trecutul lor va fi șters, ca atunci când vor ieși din apă să poată spune că ei au o viață nouă. Pentru că ăsta e lucru pe care ți-l poate da Hristos și nu ți-l dă nicio altă religie. Nu ți-l dă Biserica Ortodoxă, nu ți-l dă Biserica Penticostală, nu ți-l dă o carismatice, ci ți-l poate da doar Iisus Hristos prin învierea Lui. Ai nevoie de eliberare? Noi ne rugăm pentru eliberare. Mulți oameni sunt prinși în cursa diavolului și trebuie să facem de multe ori rugăciuni de eliberare, ca în filme, de exorcizare, cu trântituri pe jos și cu strigăte. De ce? Pentru că în prezența lui Iisus Hristos, datorită învierii lui Iisus Hristos, poți să spui oricărui demon, pleacă din omul acesta, pentru că el poate avea o viață nouă. Amin? Ori de câte ori treceți prin durere, ori de câte ori aveți probleme la nivelul minții, în sufletele dumneavoastră, aduceți-vă aminte că prin învierea lui Iisus Hristos, dumneavoastră sunteți persoane noi, dar trebuie să credeți lucrul acesta.
Creștinismul nu numai, la biserică. Ieșind de la biserică și mea, pe cum e? Nu știu, frate. Nu-i despre asta. Creștinismul înseamnă o minte noită. Amin? O viață nouă. Vreau să vă văd bucuroși, frații mei. Când veniți duminică aici, vreau să văd energie pe voi. De ce? Ca să se vadă un Hristos viu. Așa arată Hristos viu. Mă duc la unde merg? Mă duc la biserică. Ar trebui să le dăm la câte o piatră, să aibă în ce să dea. Noi, cei uniți împreună, când ne asemănăm cu toți în moartea Lui, când voi vă botezați și eu sunt botezat și toți cei care suntem botezați aici, noi ne asemănăm împreună cu El ca să avem parte și noi de puterea învierii Lui. Ascultați-mă! Noi toți trebuie să beneficiem de aceeași putere a învierii lui Iisus Hristos. Zice Apostolul Pavel în Romani 6:5, în adevăr, dacă ne-am făcut una cu El, printr-o moarte asemănătoare ca Lui, vom fi una cu El și printr-o înviere asemănătoare ca Lui. Nădejdea noastră a pocăiților, a creștinilor, a tuturor celor care cred în Iisus Hristos, nu îi pensia în buzunar, frate. Nu îi creșterea unui salariu. La mulți frați de-a mei, nădejdea e să se căsătorească. Să aibă o afacere faină, o mașină bună, o mașină care nu bate, care nu troncăne, nu? Dar nădejdea noastră a tuturor creștinilor este învierea lui Iisus Hristos. În Apocalipsa Iisus zice așa: ferice de cei care vor grăbi venirea Lui. Maranata înseamnă vino, Doamne Iisuse. Nădejdea mea e că eu voi învia într-o zi. Care-i nădejdea ta? Că nu ți-ți pocăiți copiii? Lasă că s-or pocăi. Dar nădejdea ta principală trebuie să fie ce? Că într-o zi eu voi învia împreună cu Hristos și atunci nu mai întrebe nimic. Petru continuă, al treilea lucru, aproape am încheiat. Nu predic lung, că mie nu prea place. Și vouă, așa? Mai puteți? Dacă s-ar putea predicile să fie ca pe TikTok. Știți cât vorbesc eu pe TikTok? Frații mai în vârstă. Câți dintre frați nu știu ce e la TikTok? Mâna sus, vreau să vă explic. Bun. Fratele știe? Aleluia. Foarte bine. Fratele e pe o mentalitate din asta de tânăra generație. Îmi place despre tine, frate. Ce-i TikTok-ul? Fiți atenți ce-i TikTok-ul. Eu am 80.000 de urmăritori. Te-am luat. 80 de... Îs mulți. De ce? Ascultați-mă. TikTok-ul, fiți atenți, fraților, că nu-i de glumă. TikTok-ul este o aplicație pentru generația tânără prin care eu trebuie să ofer acestei generații un mesaj din Sfânta Scriptură în 50 de secunde. Veți vedea, 90% din videoclipurile mele de pe TikTok sunt 50 de secunde, mai mult nu pot că nu se mai uită nimeni. Eu trebuie predica asta mea de 40 de minute să mă duc luni acasă să o compactez în 50 de secunde, fraților, că oamenii nu mai au răbdare. Eu trebuie să le spun ce-i botezul în 50 de secunde. Și slavă Domnului că, uite, Mirela, mâna sus, tu de pe TikTok ești, nu? Nu o să binecuvânteze. În 50 de secunde Dumnezeu a mântuit un om. Gata, n-am timp, 50 de secunde, Mirela trebuie să ajungă în cer. Acolo să ajungem, din păcate. Dar totuși aș vrea noi să schimbăm lumea, nu lumea să ne schimbe pe noi, amin? Hai că mai puteți. Al treilea lucru, mă auziți un pic? Al treilea lucru, botezul, aici vorbesc un pic din psihologie, botezul este un apel la o conștiință curată. Vă citesc ce zice Apostolul Petru. De unde știi asta? Că era pescar. Fratele se botează, el cel care filmează. Mâna sus, frate Constantin. De unde vii? De la Ialomița. El e pescar. Atât, poți să te așezi. El e pescar, are două bărci pe Dunăre. O vrut să-mi aducă nu știu ce pește, o să-ți-l aduc înghețat. Nu-l aduce că 7 ore până aici. Peștele nu-i. Și Petru a fost un simplu pescar, ca dumneata. Dar fii atent ce psihologie are omul ăsta. De unde are? Dar numai de la Duhul Sfânt. Opriți-vă cu psihologia, că dacă n-ai Duhul Sfânt, degeaba. Ai nevoie de Duhul Sfânt. Zice așa. Icoana aceasta închipuitoare vă mântuiește acum pe voi și anume botezul, care nu este o curățire de întinăciunile trupești. Dar ce e, mă, Petru?
ci este mărturia unui cuget curat înaintea lui Dumnezeu. Botezul face apel la o conștiință curată, cuget se referă la o cogniție curată. Vreau să te întreb, ai lupte la nivelul minții? Ai probleme? Ai depresie și anxietate? Frate Alex zice, în tot vin gânduri murdare, blasfemii, când intru în biserică, la Sfânta Liturghie, nu mă pot concentra. Ai gânduri? Dă-mi voie să spun, când ai crezut în Iisus Hristos și ai intrat în apa botezului, este mărturia unui cuget curat, că Dumnezeu lucrează și aici. Dumnezeu lucrează aici, dar trebuie să-ți schimbe astea, că de aici îți pleacă să te uiți la nevastă altuia, de aici îți pleacă cum să mai iei de la stat și să nu o plătești, de aici îți pleacă să-l bârfești pe aproapele tău, să vorbești urât cu soția ta, de aici pleacă prima dată. Dar vreau să știi că botezul este și un apel la o conștiință curată. Aici e o frază greu de tradus, vă spun sincer, că iarăși Dumitru Cornilescu i-a fost foarte greu să traducă din limba greacă ce-o vrut să zică cu botezul este o mărturie a unui cuget curat, așa că vă dau 4 traduceri din limba română, 4 traduceri ale Bibliei. Prima traducere ați auzit de Bartolomeu Anania. Auziți cum traduce el aici? El zice așa, că botezul este făgăduirea către Dumnezeu a conștiinței celei bune. Biblia de la Blaj traduce așa, că botezul este întrebarea conștiinței celei bune. Biblia sinodală ortodoxă, pe care o folosesc majoritatea ortodoxilor, zice așa, că botezul este deschiderea cugetului bun către Dumnezeu. Iar Biblia romano-catolică zice așa, că botezul este invocarea de la Dumnezeu a unei conștiințe curate. Practic, voi, când vă băgați în apa botezului, voi trebuie deja ca mintea voastră să fie o minte restaurată și o minte curățată direct de Duhul lui Dumnezeu. Amin? Și când intrați acolo în apa aia botezului, tu trebuie să spui așa, mintea mea care se gândea numai la prostii și se gândea cum să mai facă bani și care se gândea cum să devină mare speaker motivațional și cum să devină mare antreprenor, dintr-o dată este curățată de Duhul lui Dumnezeu. Asta vrea să zică. Amin? Vreți o minte curată? Trebuie să vă botezați. Aici unde am eu birou, eu am la etajul 1, deasupra e o daia de rugăciune unde ne rugăm, jos la parter e prietenul meu care are un magazin de telefoane. Deci de noi am predicat despre Dumnezeu. Într-o zi s-o tăia cu flexul și eu zbura flexul direct aici, l-o tăia. Zic, bă, numai Dumnezeu te-a scăpat. Zice, nu, că apărătoarea aia. Mai am alt prieten pe aceeași stradă care ne face nouă tricourile, câteodată ne printează nouă, are magazin de print. Ateu. De noi am predicat și la Evanghelia și am arătat că Iisus există, am demonstrat că există. Nu vor să creadă ei. Mă duc, îs acasă, vin de la munte și nu mă văd că ăștia 2 prietenii mei, ateu cu ăla care nu cred, își fac o poză cu asta. Își fac o poză cu asta și mă trimit mie în bajocoră și zic, am decis să-L urmăm pe Iisus. Dar ei nu cred. De ce? Pentru că tu poți să spui cu gura, tu poți să iei într-un mod umoristic asta și să spui că L-ai urmat pe Iisus Hristos. Dar dacă Duhul lui Dumnezeu nu s-a sălăjluit, cum spune Biserica Ortodoxă, nu s-a sălăjluit într-un Duhul tău, într-un mintea ta, într-un sufletul tău, schimbarea conștiinței tale nu are loc. Noi putem, frate, ce să mai facă copilul ăsta mic, nu crede în Dumnezeu, tă departe, ce să facă? Nimic. Nimic, doar roagă-te, că tu nu poți să-l conștientizezi. Ce te stau cu asta? Tu nu poți să-l conștientizezi pe un om. El are nevoie de revelația aceasta, de aceea voi toți cei care vă botezați acum, voi deja ați avut o revelație la nivelul minții că Iisus Hristos este Domnul și că aveți nevoie de botezul acesta. Amin? Deci botezul nu o să vă spele pe voi cu nimica, ci botezul este un simplu apel la conștiință. Ce este conștiința asta? Am căutat în dicționar. Conștiința curată este sentiment al responsabilității morale față de propria ta conduită. Ai nevoie, mi-a scris Connector. Știți pe Connector? Cântă. Mi-au lăsat 2 comentarii pe TikTok. Ce înseamnă moralitate pentru tine? Rapenaun. Și eu i-am zis, moralitate înseamnă să poți să diferențiezi binele de rău într-un mod absolut.
Când Dumnezeu vine la nivelul minții tale, dintr-o dată îți dai seama că ești păcătos, că tu până atunci nu ți-ai dat seama. Păi cum? De ce? Pentru că te întâlnești față în față cu moralitatea și cu adevărul absolut. Câtă vreme nu citești din Sfânta Scriptură și nu mergi la biserică, o să crezi că ești un om bun. Deci eu n-am păcate. Păi n-ai păcate că nu ai stat față în față cu oglinda care trebuie să spună ție că ești păcătos. De aceea, botezul este mărturia unui cuget curat, că Dumnezeu deja a lucrat la nivelul minții tale și ți-a spus că în conștiința ta tu ai nevoie de o schimbare. Un proverb românesc zice așa: conștiința curată este ca perna moale. Conștiința curată este ca perna moale. Dacă nu dormi bine noaptea și te frămânți, te simți condamnat. De exemplu, m-a rugat toată o femeie, a venit la consilier. Zice o femeie mai de mult: alo, da. Văd draci, zice, văd duhuri, oriunde mă uit, și ea e acolo pe perete, ea e pe acolo, ea e pe aici. Vorbesc sincer, femeie în vârstă. Înainte să plec, mă rog acasă și Duhul lui Dumnezeu îmi spune: are nevoie să se mărturisească. Mă duc acolo și primul lucru îi zic. Ea zicea: este un duh acolo, eu tămeream, unde e aici? E acolo. Îl vedea peste tot. Și atunci am zis: femeie, Duhul lui Dumnezeu a spus că tu trebuie să te mărturisești. Ascultați-mă, o viață întreagă a ținut în ea, o condamna un avort. Mă auziți? Dacă cineva vă spune că avortul e voie să-l faci, dă-mi voie să spun că numai cine a făcut știe cum te condamnă un păcat din acesta când știi că ai făcut rău cuiva. De aceea, dacă te condamnă ceva și te acuză ceva, conștiința ta nu este curată și este pătată. Ai nevoie de Iisus Hristos care să spună: te-am iertat. Și după ce te-ai iertat să vii să spui în apa botezului: nu mă mai acuză nimica și nu mă mai condamnă nimica, sunt liberă, pot să spun că și pentru mine Iisus Hristos a murit. Amin? Asta e. Aproape îmi închei imediat. TikTok. Deja, să zicem că sunt cam 2 videoclipuri de 50 de secunde. Acest lucru corespunde cu scopul evident al botezului. Dumneavoastră știați că apostolii predicau că botezul este o poruncă pentru iertarea păcatelor. Haideți cu mine în Faptele Apostolilor 2:38. Prima predică a marelui pescar Petru. Auziți ce zice Petru? Pocăiți-vă, le-a zis Petru, și fiecare dintre voi dacă vrea să fie botezat. Așa au zis? Pocăiți-vă și dacă cineva vrea să fie botezat. O zis: pocăiți-vă și fiecare din voi să se boteze. Trebuie să te botezi, pentru că scopul botezului este poruncit de Dumnezeu. Trebuie să te botezi pentru a fi spălat de păcate. Fapte 22:16, auzi? Și acum, vă aduceți aminte când se pocăiește Sfântul Apostol Pavel? Înainte nu a fost prea sfânt, că omora pe creștini. Și când să se pocăiască, auziți ce zice acolo Anania? Și acum ce zăbovești? Scoală-te, primește botezul și fii spălat de păcatele tale chemând numele Domnului. Botezul reprezintă faptul că ți se iartă păcatele, dar nu la vârsta aia mică. Eu am fost botezat când eram numai atâta. Eu dam microfonul la naș, te lepezi de Satana. Apoi nu știu cât s-o lepăda că eu tăta Satana, nu știu cât el s-o lepăda nașul și că nu poți. Botezul în Sfânta Scriptură este doar pentru adulți. Fraților, vă spun ce spune Biblia. Botezul de copii a apărut prin secolul 4 sau 5. Ca așa eu vin la o idee. Cred că mânca sămânță și bea bere și s-o gândi el: bă, dar ce se întâmplă cu copiii care mor? Și ălalt de lângă el: hai să-i botezăm. Nu știu cum a apărut. În Noul Testament, când oamenii care și-au dat seama că sunt păcătoși erau nerăbdători să fie botezați cât mai curând, erau anxioși. După ce li se predica Evanghelia, ei deja erau buni. Și eu când mă botez? Vă citesc, dar eu vă spun din Biblie. Fapte 8:35. Famenul etiopian. Se duce Filip, îi predică Evanghelia și fiți atenți, ăla nu i-a zis nimic de botez. Nu i-a zis cum fac unii frați: hai botează-te, hai. Unde e Bogdan Jerca? Că avem. Hai botează-te, hai botează-te. El nu i-a zis hai botează-te. Doar i-a predicat Evanghelia și când omul înțelege că Iisus Hristos i-a vorbit, vine de la sine botezul. Auzi, zice așa, Fapte 8:35, la 38.
Zice, pe când își urmau ei drumul, au dat peste o apă, își urmau drumul și s-au împiedicat de scară. Și-au zis, opa, apă. Și-au zis, uite apă, ce mă împiedică să fiu botezat? Păi n-ai făcut cateheză. Dacă îi zicea Filip, n-ai făcut cateheză. Cine-s părinți? Ortodoxi. De aceea se botează cineva. De ce? Pentru a avea o conștiință curată. Concluzie și închei. Ne mântuiește botezul? Mulți vor spune, botezul nu ne salvează. Da, dar Petru spune foarte clar, icoana aceasta ne mântuiește acum, și anume botezul. Cum anume botezul ne mântuiește? Păi, după cele spuse de Petru, prin învierea lui Iisus Hristos, amin? Prin apel la o conștiință curată. Te gândești numai la cum să-ți procuri. Ați văzut generația asta? M-am uitat la TV acum. Au luat interviuri la o grămadă de tineri din școală. Prindea un copil din clasa 5, îl întreba, bă, cum îți procuri droguri? Dacă eu vreau droguri, pot să găsesc? Deci, dar cum să nu? Sunt copiii dumneavoastră și vor fi copiii noștri. Majoritatea dintre ei știu cum să-și procure droguri. Majoritatea știu cum să-și procure alcool. Dar prin învierea lui Iisus Hristos, lucrurile astea se pot șterge ca ei să nu mai apeleze la o cogniție, cum spun psihologii, negativă, ci la una bună. Lucrul ăsta ne face să înțelegem că botezul trebuie să-l facem pentru că l-a poruncit Iisus Hristos. Dacă nu ești botezat de adult, Hristos a poruncit-o să te faci. El a poruncit-o chiar și pentru cei care primisă Duhul Sfânt. Mulți o să zică, da, dar eu am Duhul Sfânt, nu mai trebuie să mă botez. Eu vă zic ce zice Biblia. Vă aduceți aminte când predică Apostolul Petru în casa lui Corneliu? Îi aveau deja Duhul Sfânt. Auzi ce zice în Fapte 10 cu 46 la 48. Zice, atunci Petru a zis, se poate opri apa ca să nu fie botezați aceștia care au primit Duhul Sfânt ca și noi? Îi aveau Duhul Sfânt. De ce mai boteza dacă aveau Duhul Sfânt? Pentru că nu e important ce crezi tu și ce simți tu, ci e important ce spune Sfânta Scriptură. Este esențial botezul pentru mântuire. Pentru viață veșnică este important? Nu vreau să răspundem, lăsăm doar cuvintele lui Iisus Hristos să ofere răspunsul. Este esențial botezul pentru mântuire. Vă citesc ce zice Iisus. Marcu 16 cu 16 zice așa: cine va crede și se va boteza va fi mântuit, dar cel ce nu va crede va fi osândit. Dacă este cineva în seara asta care nu a răspuns încă cuvintelor lui Iisus, poate vrea să răspunde cuvintelor lui Petru. A lui Pavel, pardon. Fapte 22 cu 16. Cuvintele adresate lui Pavel. Mă grăbesc. Ardelean, cică, dar nu vorbesc ca un ardelean, așa că vorbesc mai repede, frate Edric. Auziți? Aș vrea să ne întrebe pe fiecare dintre noi, cum l-a întrebat pe Sfântul Apostol Pavel, în 22 cu 16. Deci așa. Și acum, ce zăbovești? Adică, de ce întârzi? Scoală-te, primește botezul și fii spălat de păcatele tale, chemând numele Domnului. Te întreb, ai făcut una... Aveți telefoane scumpe, așa? Toți aveți telefoane. Vă întreb, ați făcut un apel la Dumnezeu pentru o conștiință curată prin botezul lui Iisus Hristos? Ce faceți voi acum este ilustrativ, ca icoană. E că luați telefonul, băgați numărul lui Dumnezeu și apelați. Și spui, Doamne, vreau să fac și un apel la o conștiință curată prin sângele lui Iisus Hristos. Asta e botezul. Ați înțeles? O predică mai teologică așa, dar n-avem ce face, trebuie să dăm și din astea, fraților, care să ne ajute să înțelegem de ce e necesar botezul. V-am predicat despre icoana făcătoare de minuni. Acum ați înțeles de ce se numește icoană făcătoare de minuni? Pentru că botezul ăsta este o icoană, singura icoană care face minuni. Și cea mai mare minune este ca un ticălos ca mine să poată să ajungă într-o zi în Împărăția lui Dumnezeu și Iisus Hristos îi spună, vină rob bun și credincios. Atât.
Aș vrea să ne ridicăm în picioare și dacă este cineva în seara aceasta căruia i-a vorbit acest mesaj, v-am vorbit din Sfânta Scriptură, dacă ai nevoie ca Dumnezeu să-ți schimbe mintea ta, dacă ai nevoie ca Duhul lui Dumnezeu să te curețe, fă rugăciunea aceasta după mine. Hai să închidem cu toți ochii. Dacă mintea ta e murdară, continuu. Vreau să știi că botezul acesta trebuie să fie pentru tine mărturia unei conștiințe curate, dar prima dată trebuie să ți se curețe conștiința asta, cogniția, gândirea, rațiunea ta. Dă-mi voie să-ți spun un citat pe care îl spunea Petre Țuțea, marele filozof român care a fost închis 14 ani în pușcărie pentru o țară de proști, o zis-o el. A suferit. Doamne, binecuvântează-i memoria lui. El a zis așa, că omul fără de Dumnezeu este un biet animal rațional care vine de nicăieri și care se îndreaptă spre nicăieri. Dar un om care l-are pe Dumnezeu în el este un om care a făcut un apel la o conștiință curățată, spălat. Așa că roagă-te după mine, spune, Tată, vin în seara aceasta și îți fac un apel către tine, pentru că am constatat că mintea mea e pătată, conștiința mea e pătată, principii nu prea am. Te rog, prin învierea, prin sângele lui Iisus Hristos, curăță mintea mea, curăță mintea mea. Tată, te rog, așa cum pe Noe l-ai salvat prin apă, prin potop, salvează-mă și pe mine prin botez, care reprezintă strupul lui Iisus Hristos frânt, sângele curs. Tată, dacă sunt oameni în seara aceasta care trebuie să se pocăiască, care trăiesc în deșertăciunea gândurilor, departe de Tine, Tată, ne pocăim cu toții, Tată, ne întoarcem la Tine, ne întoarcem la Tine. Dacă în timpul acestei cântări vrei să-ți predai viața în mâna lui Iisus, să-i spui, Doamne Iisuse, constat că sunt un păcătos, că am nevoie să îmi cureți mintea, sufletul, trupul, Duhul meu, am nevoie de mântuirea Ta, vin să-ți o cerșesc. Te aștept aici în față, vreau să mă rog pentru tine. Dacă vrei să vii la Iisus Hristos, nu la o religie, te chem la Iisus. El a murit pentru tine și a dat viața pentru tine ca tu să ai o conștiință curată, să nu te mai condamne păcatul, să nu te mai condamne nimic rău. Te aștept aici în față să mă rog pentru tine. Hai să ne rugăm cu toții. Ceilalți se roagă, echipa cântă. Vino aici în față, întoarce-te la Iisus. Lasă-L să te spele, lasă-L să te curețe. Sângele lui Iisus. Lasă-L să te curețe. Aleluia. Sângele
fă-mă un vas de cinste. Solut în mâna ta, modelează viața mea și fă-mă un vas de cinste. Îți spun da, vino și lucrează în inima mea, vino și lucrează, îți spun da, vino și lucrează, modelează-mă. Vino și lucrează în inima mea. Vino și lucrează în inima mea. Cheamă-l să Vino lucreze și în inima ta. lucrează, îți spun Spune-i da. Vino și lucrează, modelează-mă. Vino și lucrează. Vino și lucrează în inima mea. Vino și lucrează, îți spun da. Vino și lucrează, modelează-mă. Îți spun da. Vino și lucrează în inima mea. Îți spun da. Vino în baie pământul inimii, să fii ușor de modelat, să fii ușor de transformat. Vino în baie pământul inimii, să fii ușor de modelat, să fii ușor de transformat. Vino și lucrează în inima mea. Vino și lucrează în inima mea. Vino și lucrează, îți spun da. Vino și lucrează, modelează-mă. Îți spun da. Vino și lucrează în inima mea. Îți spun da. Vino și lucrează, modelează-mă. Aleluia, slavă lui Iisus Hristos. Veniți să vă rog pentru dumneavoastră? Veniți la rugăciune? Nu, mergem, n-aude, bun, merge. Bun, dragilor, ce facem acum? Urmează botezul, da? Voi o să cântați, așa-i? Toată lumea să vină aici în față. Până aici, aveți voi să veniți până aici ca să-i vedeți pe cei care se botează. Haideți, haideți mai aproape aici, până aici, la marginea asta. Haideți, facem un haos controlat. Un cosmos controlat. Un haos cosmic. E bine așa? Cosmos înseamnă ordine și... Bun, hai, toată lumea aici mai în față. Susținătorii care ați venit pentru Nicu. Așa, până aici, fraților, exact, până aici în față. Bun. Ceilalți mergeți pe aici, care vă botezați, că e mai ușor, că aici nu o să vă încurce, da? Și vreau să facem gălăgie de fiecare dată când o să... Nu, Nicu, nu. Gălăgie ori de câte ori intră... V-ați pocăit? Nu, după ce vă pocăiți, da? Bate bala cu mine aici. După ce vă pocăiți, vă așteptăm aici. Când o să intre fiecare în apa botezului, vreau să-i aplaudați, da? Foarte tare. Dar vreau să ascultăm așa scurte povestiri din viețile lor. O să mergeți așa pe partea aia, bun? Haideți, strângeți-vă un pic așa mai aproape. Așa, că nu. Bun, ok, și acum stăm cu fața în spray, așa. Deci, e Bordea Nicolae. Hai să-l aplaudăm. L-ai pornit ăla? Bun. E pornit. Nicu, zine de unde vii și câți ani ai? Vin din Cluj-Napoca și am 33 de ani. 33 de ani, mulți înainte. Ai fost bea cu minte până acum? Nu. O copilărie cu David, cu Florin, cu Sami, pe aceeași stradă. Toți erau foarte cuminți, toată ziua erau numai la biserică. Nu au fost cuminți. Dar tocmai spune Biblia că pentru ăștia ca noi a venit Iisus Hristos, amen?
El a venit pentru cei bolnavi, nu pentru cei sănătoși. Nicu, zine, de ce ai ales să-L urmezi pe Iisus Hristos? Vreau o viață nouă. Vreau să nu mai repet greșelile ce le-am făcut. Și să-L urmez pe Iisus Până la moarte? până la moarte. Cum l-ai cunoscut pe Iisus? Scurt. Prin Biserica Vox. Aici, la noi la biserică? Da. Aleluia, slavă Domnului. Ai în familie părinți pocăiți, frați, Mătușă, veri, nepoți. s-o grămadă acolo. Da. Deci mâna sus toți care ați venit pentru Nicu. Fii atent cât sunt. Domnul să-l binecuvânteze. V-ați rugat pentru el. S-o rugat. Nicu, vezi? Te ajung rugăciunile, n-ai ce face. Trebuie să continuați să vă rugați. Dacă aveți pe cineva, continuați să vă rugați. Nicu, ne bucurăm să fii în mijlocul nostru. Abia așteptăm să-ți dăm ceva de slujit. Și eu. Și tu? Da. Bine, hai în apă. Hai în apă, că te mai întrebăm acolo, să te întrebe David. Daniel și cu David, doi mari titani ai Bibliei. David îl întreb, tu așa-i? Nicu, te întreb în fața martorilor văzuți și nevăzuți dacă crezi că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu. Da. Crezi că Iisus Hristos, prin jertfa Lui la Calvar, te-a iertat de toate păcatele tale? Da, cred. Până când vei ține această promisiune că îl vei urma până la moarte? Până la moarte și dincolo de el. Aleluia! Amin. Pe baza mărturiei tale te botezăm în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Am hotărât să-L urmez pe Iisus și înapoi eu nu voi da. Aleluia. Am hotărât să-L urmez pe Iisus și înapoi eu nu voi da. În lumea înainte crucea și înapoi eu nu voi da. În urmă-i lumea înainte crucea și înapoi eu nu voi da. Bun, fratele... de astăzi am uitat să vă zic, suntem frați și surori, nu mai suntem domnul Alex. De azi mai e cu domnul și domnul e unul singur. Fratele Drincă Constantin Adrian, el vine de aici, de aproape, de unde? De la Fetești, De la Fetești. din Câți județul kilometri? Ialomița. Câți kilometri? 610 km. Aoleu, ce-o venit de acolo. Unde ne-ai întâlnit? Cum? Unde ai auzit de noi? Sau cum de botezat aici, în Cluj? Nu știu, așa mi-a venit, că v-am cunoscut tot pe baza internetului și mi-a plăcut cum duceți Evanghelia mai departe. Sau așa l-ai întâlnit pe Iisus personal? Da. Mai e cineva din familia ta pocăit? Nu. Sunt primul care am făcut pasul ăsta. El citește Biblia, sunt multe Și de zi. chiar acum, dacă tot m-ați făcut pescar, o să fiu și pescar de oameni. Amin. Să aduceți undițele, da? Treabă-l tău. Frate, îți pot să spune frate acum. Crezi că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu? Cu tărie, da. Crezi că El a murit pentru păcatele tale ca tu să fii iertat? Da. Până când îl vei urma pe Iisus? Până o să mor. Amin. Aici nu eu mai șoptit, la celălalt eu șoptit. O zic că până la moarte, până la moarte. Frate, Drincă Constantin Adrian, pe baza mărturiei tale te botezăm în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Nu s-a scris în veșnicie și al meu, dai al Hai, cântă tare. meu. A scris povestea vieții mele, Domnul meu, Dumnezeu. Un nume nou s-a scris în veșnicie și al meu, dai al meu.
puteți să ți se scrie și ție numele în cartea vieții, amin? Acolo cel mai important. Diana, deci cu T, Diana, ce nume frumos. Ulia, Diana, Gabriela. Diana, nu Gabriela, zice Diana. Diana, ține un pic, cum l-ai întâlnit tu pe Iisus Hristos? Acum poate ai emoții, lasă-le să plece, toți avem emoții. Dacă nu ai emoții, atunci e o problemă. Dacă ai emoții, ești normală, da? Da. Zine, cum l-ai întâlnit tu pe Iisus? Prin mama mea. Prin mama ta. Unde e mama? Aplauze la mama. Plângeți! Două să binecuvânteze. Da, l-am cunoscut prin mama mea și nu pot decât să-i mulțumesc. Aleluia! O mamă, vezi ce face o mamă? Nu poți să vorbești. Poți să faci din mâini? Vreau să-i spun la mulți ani, că e ziua ei astăzi. Serios? La mulți ani! Hai să cântăm la mulți ani! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Ta-ta-ta-ta, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Ana să trăiască, Ana să trăiască, la mulți ani. Ana să trăiască, Ana să trăiască, la mulți ani. Domnul să vă binecuvânteze! Vezi ce poate să facă rugăciunea unei mame? Dacă aveți copii care nu se întorc la Dumnezeu și vă rugați pentru ei, cel mai important lucru e să continuați să vă rugați. Amin? Și să așteptați. Nu doar vă rugați, că nu semănăm amuși și strângem. Semănăm și la toamnă culegem. Dar aveți răbdare. Diana, haide în apă. Diana, tu cum ne-ai cunoscut pe noi sau pe TikTok? Da. Mă, de TikTok. Pe TikTok te-am văzut și mi-a plăcut super mult atmosfera bisericii și am zis, încerc. Și am rămas aici. Ai rămas. Da. Aleluia, slavă Domnului pentru TikTok-ul ăsta, că e bun și el la ceva. Bun, David, pune tu întrebările. Diana, te întreb și pe tine dacă crezi că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu. Da, cred. Crezi că El la cruce a luat asupra Lui toate păcatele tale ca tu să fii eliberată? Da, cred. Până când îl vei urma pe Iisus Hristos? Pentru totdeauna. Amin. Bun, pe baza mărturiei tale, în fața martorilor văzuți și nevăzuți, te botezăm astăzi în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Binecuvântat fie, binecuvântat, binecuvântat fie, binecuvântăm numele Său, binecuvântat fie, binecuvântat, binecuvântat fie, binecuvântăm numele Său. Primește lauda, ești vrednic Dumnezeu, cântă inima, fii binecuvântat. Are emoții, Ana. Sabău, Ana, Viorica. Hai să vedem cine a venit cu Ana, mâna sus. Wow, aplauze, Domnul să binecuvânteze. Carina. De cât timp vă știți, Carina? De 4 zile? De 4 zile, Carina să știe de 4 zile. Și deja... Da, deci Ana are emoții, dar ea deja e un evanghelist. Ana ne-a dus foarte mulți oameni pe la rugăciune, pe la biserică, o să fie un mare om al lui Dumnezeu. Aveți o fiică
a intrat mântuirea în casa dumneavoastră și ăsta e cel mai frumos lucru. Nu mai pune multe întrebări care emoție, doar atât întreabă David. Ana, crezi că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu? Da, Crezi că El la cruce a murit pentru păcatele tale ca tu să fii mântuită? da, cred. Până când îl vei urma pe Iisus Hristos? Până la sfârșitul vieții mele. Amin, amin. Bun, pe baza mărturiei tale te botezăm astăzi în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin, fii liberă. Râua sorilor, vestea nopților, se resimte munți și n-adânc de mări până la marginile pământului. Se vede bunătatea Lui, Domn al minunilor, puternic Creator. Tu spui doar un cuvânt și totul e nou, Domn al minunilor, puternic Creator. Tu spui doar un cuvânt și totul e nou, istoria ai schimbat. Când ne-ai răscumpărat, trecutul e îngropat și totul e nou, istoria ai schimbat. Când ne-ai răscumpărat, trecutul e îngropat și toate sunt noi. Bun. Mirela Postu, nu? De nume predestinat, Postu. Ce o să mai postească ea? Postu, Mirela. Mirela, hai să vedem cine a venit cu Mirela, mâna sus. Domnul să-l binecuvânteze, aveți o fică. Tu cum ne-ai cunoscut, Mirela? Pe TikTok. Tot pe TikTok? Da. Nu, mă, TikTok. Să vă faceți TikTok. Trebuie să predicați Evanghelia acolo, neapărat, fratele în vârstă, trebuie să-ți faci TikTok. El o zic că... Bun, Mirela, cum l-ai cunoscut tu pe Iisus Hristos? Părinții tăi sunt pocăiți? Mama. Mama e pocăită. L-am cunoscut de mică, dar nu am fost foarte aproape de el. Și cam de 2 ani am început să mă apropiu din ce în cel mai mult. Și acum în vară am zis că trebuie să fac și pasul ăsta, să-l urmez. Amin, amin. Ne bucurăm că ești în mijlocul nostru. Și o să-ți dăm și ție de slujit, că, no, postul, te punem în post. Mirela, te întreb dacă crezi că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu. Da, cred. Crezi că El la cruce a murit pentru tine ca tu să fii mântuită de păcat? Da. Până când îl vei urma pe Iisus Hristos? Până la sfârșitul vieții mele. Mirela, pe baza mărturiei tale te botezăm astăzi în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Domnul meu e viu, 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 Domnul meu e Hai să vedem cine a venit cu Crețu Andreea, mâna sus. Noi. Andreea, cum ai ajuns la Vox? Cred că v-am cunoscut nu așa anul trecut la o conferință. Știu că era cu Vladimir Pustan și întotdeauna tot vă vedeam și tot am spus cum ar fi să-l văd pe Alex, să-l cunosc să-l cunosc față în față. Și prietena mea, Maria Paveluc, m-a recomandat pentru că în ultima vreme eram foarte agitată, stresată, treceam într-o perioadă foarte grea și m-a ajutat să trec. Plus, cum mi-am pierdut tatăl acum 5 luni, am trecut foarte greu și cu ajutorul lui Dumnezeu am reușit să revin la zâmbetul pe buze și să-mi pun nădejdea. Și alteori când mă simt că nu mai pot, îmi găsesc bucuria și nădejdea în el și zâmbesc de parcă îi dau laudă lui. Aleluia, aplauze. Da. Deci,
Andreea a fost, cineva m-a recomandat pe mine Andrei ca psiholog. Da, la psiholog mergi să mai povestești ce mai faci, chestii. Și i-am zis, Andreea, tu nu pe mine trebuie să mă cunoști, ci pe Iisus. Și atât i-am zis numai, noi avem rugăciune diseară la ora 6, așa a fost. Și am zis, mai bine de consilierea asta o să te ajute Iisus Hristos. Și o venit seara la rugăciune și de atunci vine dimineața la rugăciune, vine nelipsită. I-a murit tatăl acum 4 luni, trece prin foarte multe lucruri fata asta, dar e foarte fericită. Uitați-vă la fața ei. Și ea are TikTok. Tu câți urmăritori ai? 32.000. 32.000, vă luați cu câțiva de pe aici. Bun, bine. Îl iubești pe Domnul Iisus? Îl ador. Aleluia. Hai să o botezăm. Andreea, întreb și pe tine dacă crezi că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu. Cred cu adevărat. Crezi că El la cruce a murit pentru păcatele tale ca tu să fii mântuit? Da, Până când îl vei urma pe Iisus Hristos? până la moarte. Amin. Amin. Pe baza mărturiei tale, Andreea, te botezăm astăzi în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Nu e dușman împotrivă să-mi stea, Tu mă conduci cu dreapta Ta, Iisuse, a Ta e victoria, biruitor e voi umbra. Nu e dușman împotrivă să-mi stea, Tu mă conduci cu dreapta Ta, Iisuse, a Ta e victoria. Aleluia. Ghiori Minerva Maria. Bine a zis. E vecina mea. Să vedeți cum i-am cunoscut. Vă zic eu. Într-o zi vin, eu stau de 2 ani acolo, de zile de când ne-am căsătorit în Gheorgheni și parchez pe parcarea numărul 1 și în spatele parcării e iarbă așa mare și într-o zi vin și nu-i mai iarbă acolo. Bă, ce-i cu iarba? Cineva a făcut curat, mi-a smuls iarba. Sora Minerva are în spatele blocului o mică grădinuță, ceapă, Am bănuit-o că ea mi-a smuls iarba. Și când am întrebat-o, zic, cine mi-a smuls iarba aici? Și ea a zis, Domnul. Și eu zis dânsa după aia că a venit la mine și am povestit că ea și-a zis că a simțit că e o relație pe care o am eu cu Dumnezeu, nu? Ziceți dumneavoastră, cum a fost? Că ați văzut în mine? Da. Am văzut în dumneavoastră de când ați venit de la bun început un om foarte deosebit care purta o barbă deosebită Logic. și care în timp mi-am dat seama că îmi va spune peste câteva zile că de fapt este preot. Și s-a întâmplat cu adevărat. Aleluia. După care am chemat-o la rugăciune, s-o speriat de rugăciune prima dată, că s-a rugat David tare. Nu, ne-a rugat toți tare. O zis că nu mai vine, că nu-i place, dar după aia o continua să vină și mi-a zis că vrea să-L urmeze pe Iisus Hristos. David, ține asta. Sora Minerva de astăzi, pe ea o să o botezăm prin stropire pentru că suferă de o boală. E singură. Ne bucurăm că veniți și faceți parte din familia noastră de astăzi. Noi avem responsabilitatea asta să vă primim ca pe o soră. Zice Apostolul Pavel pe cele mai în vârstă să le priviți ca pe niște mame și să avem grijă de dumneavoastră și dumneavoastră de noi. Și o să o botezăm prin stropire datorită bolii pe care o are. Așa că vă întreb, credeți că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu? Da, Credeți că El a murit pentru toate păcatele dumneavoastră? bineînțeles. Până când vă hotărâți să-L urmați pe Iisus? Pentru totdeauna și până în vecie. Aleluia! Pe baza mărturiei dumneavoastră, vă botez în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Frate, Nădejdea mea, Tu lucrezi pentru mine, Tu nu mă vei abandona, îmi ridic ochii către Tine, recunosc bunătatea Ta.
Eu sunt Hai să o cântăm lucrarea toată ta. cântarea. Hai, Tu ești credincios, tot ce faci e desăvârșit. Ce începi tu la bun sfârșit. O, Tată, Tu ești credincios. Tu ești credincios, mai gândesc cu iubirea Ta. Tu ești, Doamne, minunea mea. O, Tată, Tu ești credincios. Înalță-ți mâinile! Îmi ridic mâinile spre Tine, în Tine-i nădejdea mea. Tu lucrezi, Tată, pentru mine, Tu nu mă vei abandona. Îmi ridic ochii către Tine, recunosc bunătatea Ta. Eu sunt lucrarea Ta. Tu ești credincios, mai ales după planul Tău. Îmi vorbești azi prin Duhul Tău. O, Tată, Tu ești credincios. Tu ești credincios, Tu ești Tatăl luminilor. Vreau să arăt asta tuturor. O, Tată, Tu ești credincios. Îmi ridic mâinile spre Tine, în Tine-i nădejdea mea. Tu lucrezi, Tată, pentru mine, Tu nu mă vei abandona. Îmi ridic ochii către Tine, recunosc bunătatea Ta. Eu sunt lucrarea Ta, eu sunt lucrarea Lui, lucrarea Tatălui. Eu sunt lucrarea Lui, lucrarea Creația Lui să Tatălui. cânte! Lucrarea Lui, lucrarea Tatălui. Eu sunt Eu sunt lucrarea Lui, lucrarea Tatălui. Eu sunt lucrarea Lui, lucrarea Tatălui. Eu sunt lucrarea Lui, lucrarea Tatălui. Îmi ridic mâinile spre Tine, foarte bine. în Tine-i nădejdea mea. Tu lucrezi, Tată, pentru mine, Tu nu mă vei abandona. Îmi ridic ochii către Tine, recunosc bunătatea Ta. Eu sunt lucrarea Ta. Aleluia. Aș face o nebunie din asta, să întreb dacă este cineva. N-avem haine, dar nu contează. Este cineva în seara asta care se gândește la botez? Atenție, are viața în rânduială, nu trăiește în curvie, da? Nu în concubinaj, dar ar vrea să-L urmeze pe Iisus Hristos. Și s-a mai gândit că ar trebui să se boteze. Este cineva care ar vrea să-L botezăm așa spontan? Uite, apă, ce te împiedică să te botezi? Nu o să vină niciodată un înger să-ți dea un șpiț în fund, să zică dai drumul în apă. Mulți așa ar vrea. E o decizie personală, e liber arbitru. Vrei sau nu vrei? Mai întreb o singură dată și apoi închem. Tu vrei să te botezi? Botezăm pe cineva care trăiește în concubinaj. Atenție, dacă nu sunteți căsătoriți și trăiți în familie, în concubinaj și nu sunteți căsătoriți, nu o să vă căsătorim, nu o să vă botezăm până nu vă căsătoriți. Asta să vă fie bistoși, asta e regulamentul bisericii. Deci ultima dată, hai mai avem o cântare, mai putem cânta o cântare. Hai să mai cântăm o cântare până vedem ce se întâmplă.
Și dacă mai e cineva care ar vrea, trebuie să vină să vorbească cu mine prima dată, da? Bun, cântăm cântarea asta. Asta care vine. Hai ceva profetic, hai să vedem, vă vine ceva profetic de la Dumnezeu? Poate este cineva care are nevoie să audă cuvintele astea. Ce vă vine? Trăiesc pentru tine. Asta. Fix aia a fost prima. Da? Bridge-ul de la Trăiesc pentru tine. Bun, e aici așa Alexandra Luca. Te vreau doar pe tine, Tu, Iisus. Haideți. Trăiesc pentru tine. Te vreau doar pe tine, Iisus. Trăiesc pentru tine. Te vreau doar pe tine, Iisus. Trăiesc pentru tine. Te vreau doar pe tine, Iisus. Trăiesc pentru tine. Te vreau doar pe tine, Iisus. Trăiesc pentru tine. Te vreau doar pe tine, Iisus. Cu tot ce am mă dăruiesc, cu tot ce sunt eu te iubesc, Iisus. Iisus. Ești viața mea, mă dăruiesc, cu tot ce sunt eu te iubesc, Iisus. Iisus. Cu tot ce am mă dăruiesc, Hai tare. cu tot ce sunt eu te iubesc, Iisus. Iisus. Ești viața mea, mă dăruiesc, cu tot ce sunt eu te iubesc, Iisus. Iisus. Bun. Haideți să mulțumim Domnului pentru tot ce a fost în seara asta. Spune, Tată, îți mulțumim pentru oamenii aceștia minunați, încredințăm în brațul Tău. Condui Tu de aici. Pe noi ajută-ne să învățăm, să păzească tot ce ne-ai poruncit nouă. Dacă mai sunt oameni, Tată, care trebuie să-și pună viața în rânduială, Tată, te rog, vorbește-le, călăuzește. Te rugăm pentru orașul Cluj-Napoca și pentru țara noastră, Tată, să ne deschizi uși de cuvânt, ca tot mai mulți oameni să audă cuvântul Tău, Tată. Dă-ne putere să ducem Evanghelia, dă-ne îndrăzneală, Tată. În numele Lui Iisus binecuvântezi toți oamenii, Tată, protejează-i, călăuzește-i Tu și du-i în călătoria lor spre casă, Tată, într-un mod sănătos. Îți mulțumim, familia Gerasim, sunteți minunați, mulțumesc băieți. Hai să aplaudăm și băieți, foarte tare. Îi găsiți pe YouTube, familia Gerasim cântă foarte frumos, pe băieți, nu știu, pe TikTok, pe unde v-ai găsiți. Și Emma, mulțumim. Cam atât, dragilor, ne vedem duminica viitoare, aduceți prieteni care au nevoie să audă cuvântul lui Dumnezeu, da? Până atunci, capul sus că vă cade coroana, să știți că sunteți minunați.